Bună ziua, dragii mei! Decembrie 2020 va fi o perioadă deosebit de unică. Sunt prezise o serie de evenimente astronomice și unele dintre ele au un statut unic. Soarele dă tonul general al evenimentelor, arată unde sunt direcționate voința și motivația noastră. Soarele se mișcă cu semnul vesel al Săgetătorului până la 21 decembrie, când intră în semnul maestos, dar rece, al Capricornului. Între 1 și 7 decembrie, datorită influenței lui Neptun, unele zile pot fi haotice. Nu va fi ușor să separi ficțiunea de realitate. Este o perioadă bună pentru oamenii creativi și dificilă pentru gânditorii raționali. După 22 decembrie, când soarele se va afla în Capricorn, atmosfera emoțională generală va deveni mai restrânsă și mai austeră. Atenția noastră se va concentra pe rezumatul rezultatelor anului. Oricât de strălucite ar fi, va fi dificil să ne abținem de la autocritică. Soarele împreună cu Mercur va afecta a doua jumătate a lunii decembrie și începutul lunii ianuarie 2021. Mercur este planeta conexiunilor, contactelor, informațiilor, comunicațiilor, călătoriilor și tehnologiei. Eclipsa totală de soare, care are loc în timpul lunii noi din Săgetător din data de 14 decembrie, va avea un efect pozitiv asupra educației, autorităților, dar trebuie să ținem cont de faptul că o eclipsă de soare poate umbri semnificativ efectul lunii noi. În mod tradițional, oamenii în această zi vor simți o anxietate crescută. O exacerbare a tulburărilor mentale poate fi observată în societate. Noi, la fel ca strămoșii noștri, suntem complet dependenți de soare. O eclipsă totală a sursei principale de lumină naturală va fi percepută foarte greu de mulți. Cu toate acestea, un fenomen cu adevărat serios ne așteaptă înainte. Acesta este Marea Conjuncție, care va avea loc pe 21 decembrie 2020. Jupiter și Saturn se vor uni la 0 grade 29 minute vărsător. Astrologii cred că pe 21 decembrie, pe lângă așteptatul solstițiu de iarnă, va avea loc o mare apropiere a lui Jupiter și Saturn în zodia Vărsătorului. Ceea ce face ca acest fenomen astronomic să fie grozav este că planetele vor fi la o distanță apropiată una de cealaltă. Această conjuncție este asociată cu o schimbare a epocilor, cu o schimbare a relațiilor socio-economice, o schimbare a modului de viață și uneori cu o restructurare globală a societății. Luna decembrie se va încheia cu luna plină în Rac, pe data de 30 decembrie. Efectul său se va simți în primele 14 zile din ianuarie 2021. Această lună plină este importantă pentru semnul Racului în special. La luna plină, Soarele va intra în contact cu Mercur în Capricorn. Mercurul, planeta comunicării și a mișcării, va fi în limitări. Se pare că vor exista reglementări și restricții oficiale în ceea ce privește Crăciunul și Anul Nou. Pentru Vărsător, luna decembrie este minunată pentru meditație. Nu e de mirare că îți va fi atât de ușor să te calmezi și să te concentrezi. Chiar și în fața numeroaselor îndatoriri profesionale, vei putea să rămâi absolut calm. Astfel, îți vei uimi colegii, dar vei câștiga și un respect și mai mare. În decembrie vei putea să-ți îndeplinești majoritatea sarcinilor aproape fără efort. Te vei concentra atent și pătrunzător, îți vei atinge multe dintre obiectivele tale și la sfârșitul anului vei putea să-ți faci un rezumat care va fi foarte plin de satisfacții. Vei fi sigur pe tine și perfect în largul tău în fața neașteptatului. Profită de circumstanță pentru a vedea clar și pentru a-ți pune în ordine afacerile, hârtiile și documentele.
corectează unele greșeli și vei putea salva unele probleme administrative grave și inutile. Vei depăși dificultățile financiare, dar astrele te sfătuiesc să nu iei decizii pripite. Luna aceasta ești încurajat să interacționezi mai mult cu prietenii fideli, familia și copiii. Fii filozofic cu privire la accidentele care îți complică viața. Nu lua totul prea personal. În decembrie, urmărește-ți sănătatea și nu te lăsa prost dispus pentru a nu crea probleme cu ceilalți. Toată luna vei culege beneficiile propriilor greșeli din trecut. Acordă atenție rudelor, copiilor și soțului sau soției în această perioadă. Starea de spirit în care va avea loc sărbătoarea de anul nou depinde de tine. Dacă încerci din greu, sărbătoarea cu familia ta va avea loc într-o atmosferă distractivă și relaxată, una care nu a mai fost în casa ta de câteva luni. Oferă cadouri, acceptă felicitări, lasă în spatele pragului toate neînțelegerile cu persoana iubită. Poate revelionul va face minuni și dimineață toate neînțelegerile tale vor rămâne în trecut. Schimbările unice, neașteptate, ți-ar putea răsturna viața dacă ești singur. Vei fi mai predispus să-ți întâlnești sufletul pereche. Întâlnirea va avea loc la un fel de eveniment de masă. Poate că nu îl vei vedea imediat pe cel ales. Cu toate acestea, va trebui să fii extrem de atent în cuvintele tale pentru a nu compromite această prețioasă oportunitate. Vorbește puțin, dar bine, cu toate că nu vei dori să îți sacrifici libertatea. După ce vei întâlni această persoană, s-ar putea să te răzgândești. La începutul lunii decembrie, vei lucra cu entuziasm și eficiență, dar nu ar trebui să ai prea multe speranțe, pentru că nu vei avea toată luciditatea și imaginația necesară și nu vei realiza prea multe. Dar, la mijlocul lunii, vei beneficia de sprijinul lui Mercur, care îți va promova expansiunea profesională și îți va înmulți oportunitățile la locul de muncă. Prin urmare, acesta va fi momentul pentru care să profiți de toate oportunitățile din mers și să profiți la maxim de ele. În decembrie, astrele prezic cheltuieli mari, dar până la sfârșitul lunii vei putea rezolva situația. Persistența și inițiativa ta îți vor aduce noroc și profit. Vei avea multe planuri și idei creative. Comunicarea strânsă cu un partener de afaceri se poate transforma în relații romantice. La mijlocul lunii, încearcă să nu te îndrăgostești de aventuri, oricât de profitabile ar părea. Ai grijă așadar, dacă ai dorințe nebune, să nu arunci economiile pe fereastră. Vești bune din punct de vedere al sănătății. Vei fi mai puțin predispus la stres și la tulburări de anxietate. Dar, pentru cei care au avut probleme cu ficatul în trecut, se vor întâlni din nou cu această boală neplăcută dacă veți face abuz de alcool. Așa că vi se recomandă să reduceți cantitatea de alcool consumată. De asemenea, nu trebuie să luați prea multe pastile, care pot afecta și acest organ negativ. Încercați să dedicați a doua jumătate a lunii odihnei și creativității, limitați comunicarea la minim, renunțați la călătoriile de lucru și aveți grijă de sănătatea voastră. Acesta este un moment favorabil pentru procedurile de curățare, masaje, proceduri de relaxare. În ultimele zile ale lunii, probabilitatea unor anomalii fizice va crește. Astrele te sfătuiesc să fii extrem de atent în acest moment.